Bună ziua! Numele meu este Clara, iar în acest videoclip de astăzi vreau să vă prezint un goblen pe care îl cos și pe care mă străduiesc să-l termin pentru că mai am foarte puțin, mai am o singură culoare. Goblenul se numește Păunii în flori și este foarte, foarte frumos și colorat și cos cu mare drag la el. Este cel mai mare goblen la care eu am cusut până în acest moment. Este un goblen după diagramă. Aceasta e și planșa cu diagrama. Mai am de cusut așa fondul și ceva din păuniță. Este un goblen de la firma Lucas. Este prima dată când cos un goblen de la această firmă. Foarte frumos, foarte plăcut de lucrat. Atât materialele cât și instrucțiunile sunt foarte ușor de urmărit. Sunt indicații de cum se realizează punctul de goblen, cum se execută broderia și, bineînțeles, sunt și instrucțiuni de spălare, deci acest goblen se poate și spăla. Alte goblenuri nu sunt oferite indicații de spălare, din contră chiar se spune să nu fie spălate. Și tot ce doresc este să vă arăt cum procedez eu, cum am procedat eu să cos, ce anume am folosit, ce probleme, să zicem, dificultăți am întâlnit când am cusut, ce a fost ușor de realizat. Punctul pe care eu l-am folosit în acest goblen, punctul acesta oblic, pe care îl regăsim în instrucțiuni, se numește punct continental. Eu am văzut foarte multe filmulețe în engleză, iar acolo se numește Continental Stitch. Și anume, dacă este să pornim, dacă pornesc de la stânga spre dreapta, intru în partea stângă a punctului și ies pe diagonală în partea dreaptă. Dacă încep de la dreapta către stânga, încep din partea dreaptă și oblic merg în partea stângă. În aceste instrucțiuni, cumva lucrurile sunt puțin diferite pentru că se spune că se lucrează pe firul orizontal al țesăturii, numai de la dreapta spre stânga. Dacă aș scoase doar de la dreapta spre stânga, mie personal mi-ar fi mai greu pentru că aș folosi și mai multă ață și ar însemna să pornesc din partea dreaptă către partea stângă și sunt anumite situații când n-am o ordine de a începe lucru, pornesc de unde simt eu că aș putea să pornesc și să am spor la lucru. Acest punct este foarte bun pentru că acoperă foarte bine pânza pe spate, ceea ce ne și interesează, ca pe spate să fie acoperită pânza, să nu se vadă deloc. Și vedeți aici, cel mai bine se vede acest punct, pentru că se coase drept și se coase pe porțiunea mai mare. Pânza este complet acoperită. Treceri sunt foarte puține, mai mult la încheierea aței, când ascundem capetele. Iar aici unde avem model și este nevoie să trecem de mai multe ori prin același loc pentru că avem punctulețe, să zicem un punct, sar 2-3 puncte și după aceea un alt punct cu aceeași culoare, bineînțeles că trebuie să trec pe sub ață ca să pot să ascund culoarea respectivă și să se poată vedea modelul și pe spate, la fel ca și pe față. De ce vă zic acest lucru? Pentru că primul goblen pe care eu l-am cusut a fost un goblen pe care l-am primit la o revistă de la firma Rogoblen. Un goblen foarte mic, ca dimensiune, un semn zodiacal, zodia Pești. La fel cu o diagramă. Eu am încercat să-mi pun numere
pe alături, pe lângă puncte, deși n-a fost, decât atunci am făcut, a fost prima dată, n-a fost chiar așa foarte bine, pentru că nu m-a ajutat prea mult. Oricum trebuie să urmărești modelul și să numeri punctele și în funcție de caroiaj, dar în instrucțiuni aici veți observa că diferă puțin indicațiile de coasere ale acestui punct. Și anume, tot punctul înclinat se folosește, se zice, că se execută pe firul tot orizontal al pânzei, înaintând de la stânga spre dreapta, iar la întoarcere de la dreapta spre stânga. Și ne arată și imaginea. Acul a ieșit, coada aței este în stânga, iar vârful acului merge pe diagonală în partea dreaptă, deci înaintăm de la dreapta spre stânga. Când înaintăm de la stânga spre dreapta, pornim din punctul de sus, din dreapta, și venim cu vârful acului în stânga. Este foarte complicat, numai că eu nu am procedat ca în aceste instrucțiuni, culmea, am procedat exact diferit, pe dos, să zicem, iar spatele lucrului a ieșit așa. Se observă că sunt foarte multe goluri unde se vede pânza pe dedesubt. Se vede albul acela al pânzei. Deci acest punct nu a acoperit foarte bine pânza. De ce? Pentru că eu, când am pornit de la dreapta spre stânga, de exemplu, n-am pornit din punctul din stânga, ci din punctul din dreapta sus. Iar la întoarcere am făcut exact pe dos. În loc să pornesc de la dreapta către stânga, am pornit de la stânga către dreapta. Când se face acest lucru, când se pornește de la stânga spre dreapta, americanii numesc acest punct jumătate de cruciuliță. Și, într-adevăr, punctele ies drepte, pe verticală drepte și nu ies oblice. Și de aceea nu acoperă foarte bine lucrul, spre deosebire de acesta. Vedeți? Nu se vede pânza absolut deloc. Sau cel mai bine se observă aici la păun că este complet acoperită pânza. Ar trebui să se vadă caroiajul sau ceva. În schimb, la acesta a ieșit așa. Bineînțeles că a fost prima mea încercare de a coase un goblen. Am fost foarte mulțumită de ce a ieșit, pentru că nu aș putea spune că e un aspect neplăcut. Este plăcut dacă doresc acest efect, să se vadă pânza, îl putem folosi. Sunt atâtea modalități, fiecare până la urmă este liber să aleagă ce îi place. Dar, ca să iasă lucrul foarte, foarte plăcut și să putem să și trecem cu ușurință și să nu se vadă ațele pe unde am trecut, pentru că aici se văd niște zone așa unde am trecut ața pe sub acele ochiuri și sunt, într-adevăr, sunt vizibile destul de mult. Aici nu se văd atât de mult aceste capete când sunt ascunse și clar că lucrul capătă un aspect mult mai plăcut, mult mai îngrijit. Eu am luat după instrucțiuni, după ceea ce am înțeles și din păcate nu am avut ajutor. La vremea respectivă nu erau tutoriale multe pe internet sau să pot să găsesc pe undeva să mă inspir. N-am avut nici la cine să apelez. Acesta este și motivul pentru care vreau să filmez aceste videoclipuri în care eu vă arăt cum procedez, cum lucrez eu, cum cos. Și bineînțeles m-aș bucura tare mult la rândul dumneavoastră să faceți același lucru, să împărtășiți din experiența dumneavoastră. Pentru că avem nevoie să ne ajutăm unii pe alții, să ne transmitem ceea ce am învățat. Tehnici noi, de ce nu? Pentru că sunt foarte multe tehnici. Sunt persoane care cos pe diagonală. O numesc americanii basket weave stitch. Și anume cusutul pe diagonală. Se coase numai pe diagonală. Și bineînțeles că pe față
se vede la fel. Oricum ar fi, toate sunt la fel. Diferența va fi pe spate, pentru că va apărea așa ca o țesere, așa ca la coșuri, când se împletesc coșurile, ceva împletit. Sper să pot să aplic și eu la un moment dat această tehnică de coasere pe verticală și pe orizontală, dar de ce vă zic acest lucru? Pentru că e bine să folosiți aceeași tehnică de coasere, ca să nu fie diferențe prea mari. Așa că prefer să aștept să încep un alt goblen și să aplic acolo și să cos pe diagonală, să mă străduiesc să cos pe diagonală tot goblenul, ca să pot să-mi dau seama de rezultat. Așa, dacă încerc mai multe tehnici pe același goblen, nu cred că ar fi foarte, foarte plăcut. Eu când încep să cos, îmi iau un fir de ață mai lung, îl îndoi și acesta formează o buclă aici. Această buclă pe mine mă va ajuta să lucrez foarte ușor, fără să întorc goblenul ca să fiu nevoită să ascund capătul aței. Sunt persoane care cos, am văzut doamne care cos folosind un nod, deci tot două fire de ață, dar au un nod, intră la o distanță de câteva puncte de locul în care trebuie să intre și după aceea cos peste acel capăt de ață. Și când au ascuns capătul de ață, taie nodul și își continuă lucrul. Dar eu prefer varianta aceasta cu buclă, mi este mult mai ușor să cos și mai plăcut. Și mi se pare că merge lucrul mult mai repede. De asta e bine să coaseți în așa fel încât să vă fie vouă ușor. De asemenea, suportul de goblen pe care eu îl am mă ajută enorm de mult pentru că pot să cos cu ambele mâini. Și depinde de locul în care se află zona în care eu lucrez, ori stau cu mâna dreaptă deasupra și mâna stângă de desubt, ori schimb, invers, mâna stângă deasupra și mâna dreaptă de desubt. Acum, ca să puteți să vedeți mai bine ce fac, țin mâna stângă de desubt și mâna dreaptă deasupra. Pentru că vreau să încep de la stânga către dreapta, da? Voi începe din partea de sus. Dacă aș începe de la dreapta către stânga, aș începe în partea din stânga, în punctul din stânga și voi merge pe diagonală în partea din dreaptă. Dar eu vreau și mă străduiesc întotdeauna să am un început, să încep de la început, din oricare parte ar fi, dar să am ață nouă și să încep dintr-un anumit loc ca să pot să păstrez drept. Când ajung aici, vin către stânga, din nou către dreapta și tot așa până reușesc să umplu zona respectivă. Deci pornesc din partea de dreapta sus și merg spre partea din stânga. Acum, ca să pot să merg de la dreapta spre stânga, ce fac? Intru partea din dreapta cu vârful acului, scot acul, vârful acului vin prin partea din stânga, trec acul prin buclă, iar acum cos obișnuit în partea din stânga, pe diagonală, până când reușesc să ascund bucla. Și acum cos mai departe în mod obișnuit. Și pentru că mi s-a format aici o buclă, mi s-a înnodat ața, iau ața ușor, vin cu vârful acului și încerc să desfac cât pot de ușor, să trag de ață, să o eliberez puțin. Pățesc frecvent acest lucru, pentru că eu folosesc ața destul de lungă. Nu-mi place să fie foarte scurtă, chiar dacă, în mod normal,
se știe, cu cât treci mai multe ori, cu atât se ciufulește ața. Dar acesta este avantajul când coși cu două mâini, că nu pui presiune foarte mare pe ață și în felul acesta poți să o ajut să nu nici să nu se înnoade și nici să se ciufulească foarte mult. Și își păstrează aspectul plăcut. Când este mai lungă, într-adevăr, durează puțin mai mult până poți să cos. Și așa merg de la dreapta către stânga și de la stânga către dreapta și umplu fondul cu acest punct oblic sau punct continental. Și este o mare plăcere și relaxare să poți să cos. Nu mă grăbesc. E adevărat că acum filmând lucrul merge mai încet, cos mai repede, dar îmi place să-mi iau suficient timp încât să pot să știu că fac corect, că nu am greșeli. Și cel mai bine este să se coasă goblinul la lumina zilei. Dacă greșesc, de cele mai multe ori greșesc atunci când cos noaptea. Ce cel mai neplăcut să poți să greșești, pentru că atunci va trebui să refaci și e destul de greu să refaci lucrul. Cred că și expert să fii și tot poți să greșești. De aceea trebuie foarte mare atenție când se coase cu diagramă. În special la început trebuie măsurat foarte bine fiecare centimetru din pânză. Pânza oricum este caroiată și ne ajută să putem să numărăm mai ușor din 10 în 10 puncte, dar mai scapă, mai sunt scăpări, mai greșim și atunci trebuie să numărăm de foarte multe ori. Când lucrul avansează și avem deja o părere și putem să ne legăm de ceea ce am lucrat înainte, vizual ne ajută și partea vizuală foarte mult, atunci bineînțeles că lucrul va merge mult mai repede. Dar și atunci putem să greșim. Și repet, cele mai multe greșeli sunt când coasem noaptea, pentru că deja lumina de la bec influențează culoarea aței cu care lucrăm. Ochiul nu mai poate să vadă foarte bine fiecare punct unde trebuie să intrăm și să ieșim și pot apărea greșeli sau o pătrățică dacă o sărim sau nu respectăm exact ca în diagramă, imediat se vede. Și nu când revenim cu altă culoare ne dăm seama că nu se mai potrivesc locurile unde numărăm noi punctele. Aceste 10 puncte, caroiajul vine prin 2 dintre ele și putem să le numărăm mai ușor. Eu întotdeauna pornesc de la partea caroiată și număr imediat după. Primul rând ar fi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10, aceste două linii care sunt cu altă culoare decât restul pânzei. Și acele două rânduri le consider rândul 9 și 10. Și de asta aplic la toate goblenurile același principiu, nu schimb pentru că nu vreau să mă încurc.
Dar, cum v-am arătat la acest goblen, de exemplu, pânza este complet albă. Nu are caroiaș, nu sunt acele linii trasate ca să putem să numărăm punctele și bineînțeles că e ceva mai dificil ca să poți să numeri tu, să fii atent, să nu greșești, să iasă modelul corect. Da? Deci trebuie mare grijă și atenție. Sunt persoane, am văzut, care își trasează singure liniile pe această pânză albă și își desenează aceste linii care le ajută să-și păstreze mai ușor organizat pânza. Mă apropii de ultimul punct, de lângă frunza aceasta. Așa, am pornit de la dreapta spre stânga. Iar acum, pe următorul rând, merg de la stânga către dreapta. În stânga, în dreapta sus. Stânga, dreapta sus, pe diagonală. Dacă pot să dau camera să se vadă mai aproape. Stânga, dreapta, punctul din stânga, pe lateral spre dreapta. Și tot așa. Și deja când am înțeles ce avem de făcut, putem să mergem mult mai ușor ca să acoperim aceste zone. Dacă avem de mers, de exemplu, 2-3 puncte în sus sau de coborât 2-3 puncte, aplicăm același principiu. Dar eu fac în următorul fel. Dacă am de coborât, la fel, iau din stânga către dreapta. Stânga, dreapta. Și cobor. Și în felul acesta și pânza se acoperă pe partea din spate. Dacă vreau să urc, atunci pornesc din dreapta către stânga. Dreapta, stânga. Exact în sens opus. Dreapta. Spre stânga. Dreapta. Și în partea din stânga. Sus în dreapta. Și în stânga. E adevărat că acum am făcut doar ca să vă arăt vouă, dar nu fac așa de obicei. Merg drept, doar în anumite locuri, zone unde am de cusut câteva puncte. Depinde dacă trebuie să urc sau cobor cu o singură culoare. Nu fac acest lucru dacă am aceeași culoare și trebuie să cos continuu. Sau, de exemplu, aici am de sărit aceste puncte cu verete și trebuie să vin aici ca să umplu și acest spațiu. Să fie frunza umplută. Întorc goblenul pe partea cealaltă. Și sar peste aceste puncte, trecând cu ața pe dedesubt. Chiar dacă am aceeași culoare, nu vreau să sar peste ea, pentru că s-ar vedea o codiță așa mai lungă de ață și eu nu vreau să fie această codiță, acești pași și sărituri peste ațe, chiar dacă este aceeași culoare, repet. Dar nu trec nici chiar
imediat lângă punctul pe unde am ieșit, sar un punct cu aceeași culoare, da? Trec pe sub culoarea verde ca să ajung în punctul unde vreau să intru cu acul. Și anume, aici îmi pun acul, întorc lucrul. Și reiau unde vreau să cos. Și anume, la frunzulița aceasta. Să se vadă. Și încep exact de aici cu partea de sus, din dreapta spre stânga, pentru că eu vreau să urc. După aceea, pe diagonală, vin tot în partea din dreapta sus, pe diagonală în stânga și fac aceste două, am două puncte. 1, 2. 2. Mai sus am 3 puncte. Tot 2. Ba da, sunt 3. 1, 2, 3. Și încep din stânga spre dreapta. Aplic același punct. Stânga-dreapta, în funcție de câte puncte am. Cu cât am mai multe, cu atât mai bine, că vreau să umplu acest punct. Chiar dacă urc, deci eu acum cos de jos în sus. Doar că aplic același principiu. Vreau să merg de la stânga spre dreapta. Acum merg de la dreapta către stânga și mă duc lângă punctul alăturat pe diagonală, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, pentru că am culoarea albă și e posibil că și pânza e mai deschisă la culoare să mă uluiesc și să greșesc, să cos în același punct, pot să verific cu vârful acului, dau așa pe pânză și se simte că pânza e mai rigidă față de ață și îmi dau seama că acel punct nu l-am cusut. Așa, iar acum vreau să o iau de la dreapta către stânga pentru că vreau să ajung din nou aici unde am de lucrat în continuare. Și așa că eu gândesc înainte ce parte să lucrez ca să pot să ajung aici, să nu fac după aceea săritură foarte mare. Stânga și după aceea mai spre dreapta. Stânga. Și am grijă să nu separ firele de unde trebuie să ies și pe unde trebuie să intru. Stânga, dreapta, stânga, dreapta. Așa, iar acum de aici trebuie să sar iarăși câteva puncte cu alb. Fiind două puncte, n-ar fi mare problemă, pentru că pot să le sar cu ușurință, să zicem. Deci n-ar fi diferență foarte mare. Pot să sar cu ața, dar pentru că eu vreau să fie totul plăcut când sar peste, pot să trec cu ața și cu acul pe dedesubt. Repet, chiar dacă e aceeași culoare, tot se vede când ai sărit și așa că sar primul ochi și vin prin al doilea, ca să nu se tragă foarte mult ața și după aceea să se creeze un gol. De evitat să... Așa, și trece ața peste primul ochi și acoperă foarte frumos.
Foarte multe sărituri nu fac, tocmai pentru că mă ajută și suportul de goblen și aici nu e o zonă în care să am foarte multe treceri. Dar când voi coase la păuniță, acolo, da, acolo va trebui să trec de foarte multe ori. Tocmai pentru că am multe culori acolo și pentru că zona e mai restrânsă și sunt anumite puncte unde eu trebuie să cos și să sar peste alte puncte. Vedeți? Sunt spațiile acestea. Cos sau aici trebuie să sar peste alte puncte sau sunt puncte prin zonele acestea unde sunt câte un punct. Un punct, 2, 3 trebuie să sar. Un punct, 2, 3 trebuie să sar. Deci clar că aici voi avea foarte multe treceri. Dar când am de făcut aceste treceri de pe dedesubt, mă ajut de acest cerc de cauciuc, prind acul și trag în așa fel încât să nu se deformeze pânza. Este foarte important. Foarte important acest lucru și chiar vă recomand să aveți mare grijă, pentru că pânza se deformează dacă punem presiune foarte mare pe ac și pe ață. Și de evitat acest lucru, bineînțeles, pe cât de mult posibil. Și așa continui în acest mod până când termin ața din ac și trebuie să o schimb. Se termină destul de repede ața, pentru că aici, dacă merg mai repede, clar că schimb ața destul de des și mă străduiesc să cos până când îmi rămâne foarte puțină ață pe ac și cumva în așa fel încât să închei ori la început, ori aici, în capătul acesta. De ce? Tocmai pentru că nu vreau să fac multe schimbări în mijlocul lucrului. Dacă se întâmplă în margini, este altceva, pot să leg mai ușor. Dacă termin în marginea din dreapta sau marginea din stânga. Prefer să fie aici începutul și finalul, nu în mijloc. Da? Deci asta am eu grijă, să nu schimb ața. Chiar dacă rămâne puțin mai lungă, prefer să o tai așa decât să o las prea mult. Să dau în așa fel încât să se vadă ce fac. Este o activitate extrem de plăcută, mă relaxează foarte mult, foarte, foarte mult. Mă simt atât de bine după ce cos la goblen. Nici nu mă grăbesc, repet, lucrez de plăcere, n-am un termen anume în care trebuie să termin. Iar ăsta e un lucru foarte bun, pentru că pot să cos în ritmul meu, fără grabă, când am timp, e adevărat. Dacă este afară întunecat, mi-e mai greu să pot să cos. De aceea mă străduiesc să cos când este mai multă lumină afară, când e frumos, la lumina zilei. Chiar dacă trebuie să merg la serviciu și e adevărat, mai cos și seara uneori, doar că atunci trebuie să fiu mult mai atentă și să am foarte, foarte mare grijă. Când și când mai dau drumul la ață, așa să atârne la ac, pentru că se mai răsucește și îi dau drumul să se răsucească. Sunt în margine, acum vreau să o iau de la stânga spre dreapta și încep în partea de sus,
dreapta spre stânga, dreapta spre stânga. Dacă aș începe de la stânga spre dreapta, aș păstra aceeași direcție, nu s-ar acoperi foarte bine pânza. Ar fi niște liniuțe drepte și nu-mi place acest lucru. Gata, am cusut la primul goblen pentru că atunci nu am știut. N-a avut cine să mă învețe și n-am înțeles cum să fac. Mi-am dat seama că e ceva în neregulă pentru că auzeam pe internet, pe forumul acela lucru de mână, unde mai sunt doamne cu experiență și care spuneau că trebuie să fie goblenul și pe spate, la fel ca pe față, și să se acopere pânza, și eu nu înțelegeam de ce nu-mi iese. Am testat, am încercat să schimb direcția în care cos. Tot timpul când coseam, mă uitam și pe spate să verific cum este, acoperă, nu acoperă. Dacă era ceva, corectam. Și de asta zic că totul se învață făcând, lucrând, așa se capătă experiența. Sunt doamne care sunt profesioniste pentru că fac treaba asta ca meserie, lucrează pe comandă și fac de ani de zile și vă dați seama că au experiență, plus că au învățat foarte multe tehnici, le aplică, poate au și mai mult timp să facă acest lucru, dar clar că au învățat din experiență, făcând, lucrând. Primul pas pe care trebuie să-l facem când vrem să coasem un goblen este să ne achiziționăm un goblen și să încercăm să testăm, să coasem. Schimb direcția acum de la stânga spre dreapta, nu, de la dreapta spre stânga, pardon. Deci, așa se învață. Și eu am avut temerile mele, mi-a fost teamă și până nu am primit acel goblen la revistă când am cumpărat, n-am avut curaj să stau eu să mă duc la mercerie să-mi cumpăr, deși așa ar fi trebuit. Nu-i suficient să-ți dorești să înveți ceva nou sau să faci un lucru până nu te apuci să faci primul pas, să-ți achiziționezi materialele și după aceea să încerci să coși. Sau dacă e nevoie pe o pânză separat, poți să testezi, să vezi cum vine, pentru că, de exemplu, sunt în instrucțiuni acolo date cu câte fire să coși, scrie că trebuie să coși cu 2 fire, dar sunt și anumite pânze care au nevoie de mai multe fire ca să fie pânza acoperită. Depinde de model, depinde de tipul de pânză. De obicei, instrucțiunile sunt foarte clare și acolo menționează, dar nu știu, poate nu vă place cum arată, cu 2 fire și vreți cu 3, de exemplu, să acopere mai bine, să fie mai bătut, mai des. Dar să știți că la goblen e mai bine să fie puțin mai rar, să nu fie foarte bătut așa goblenul și cu multe fire, pentru că îi schimbă aspectul, nu mai e un aspect plăcut. Trebuie să, chiar dacă se mai văd zone, că sunt în momente zone unde firul nu acoperă foarte bine pânza și se văd așa niște spații foarte, foarte fine, foarte micuțe, dar acela este farmecul. Pentru că este un produs handmade, nu trebuie să fie totul perfect. Chiar și acesta cu spatele e un perfecționism așa, dus la extrem, cred. Până la urmă fiecare coase cum dorește, cum poate, cum îi place. Dacă mie îmi place să fie acesta spatele, de ce nu? Este un alt mod de a coase și de a se vedea spatele. Nu, asta e important. Dacă mie îmi place așa, contează neapărat cum e regula. Oricum, goblenul se înrămează, deci e clar că grija mea cea mai mare trebuie să fie la final, la aspectul final, pe față mă refer. Dacă nu e plăcut fața și nu e cusut îngrijit, să nu fie anumite puncte mai înalte și altele mai joase, pentru că aici diferă și contează mult și tensiunea cu care coasem. Eu trag de ață, dar nu trag foarte, foarte mult. Adică o cos cu grijă în așa fel încât punctele să fie cam de la același nivel, la aceeași dimensiune. Nu-mi permis să las, de exemplu, mai înalt, să fie o buclă mai înaltă.
pentru că după aceea nu se va mai vedea plăcut. Trag de ață, trag în așa fel încât să se aducă aici punctul, dar să nu rămână prea sus, dar nici prea strâns, pentru că după aceea deformez pânza. Repet, acestea sunt lucruri pe care le faceți când coaseți, le învățați făcând. Pe spate, la fel, când trec cu acul să ascund capetele, mă străduiesc să nu trag foarte strâns, pentru că se deformează și firele pânzei și se strâng firele de ața, se strânge de pe față și se vede imediat că nu mai e plăcut aspectul. Astea le-am învățat și eu tot așa, făcând, greșind. Sau am greșit în anumite porțiuni, am greșit o pătrățică, am luat-o mai sus sau mai jos. Mi-am dat seama după aceea, după ce am numărat, nu mai mi ieșea modelul, asta e, am desfăcut. Cu grijă, bineînțeles, să nu tai pânza, cu o forfecuță așa cu vârf, am tăiat cu grijă ața, am desfăcut, am preferat să desfac decât să greșesc goblenul și să iasă ce nu trebuie. Trebuie multă răbdare, asta e clar. O răbdare infinită și mă gândesc că persoanele care fac acest lucru, tocmai de asta fac, pentru că au răbdare la așa ceva. Este un lucru minuțios, trebuie să fii calculat, să ai răbdare, să gândești ceea ce faci, pentru că nu putem nici să facem la nimereală. Și într-adevăr, uite, progresul este destul de lent, dar și satisfacția, wow, este uluitoare când vezi că ai terminat sau, nu mai zic, și în timpul lucrului, când vezi că începe să capete contur pânza și să se deosebească acolo o imagine și să capete sens, e un sentiment fantastic. Trebuie trăit. Până nu trăiești, nu știi despre ce e vorba. Așa. Am din ce în ce mai puțină ață și mă străduiesc să ajung la capătul rândului ca să pot să închei cu această ață. Dacă nu mai mi-ajunge ața, asta este, mă opresc până unde mi-a ajuns, dar eu așa după ce am învățat știu că mi-ajunge și merg până la capătul rândului. Încerc să păstrez această tensiune a aței. Și mai am 2 puncte. Deci am terminat rândul și acum, ca să pot să ascund ața, întorc lucrul . Sar peste punctul pe care l-am lucrat, țin pe spatele, pe fața lucrului cum ar veni, dar țin cu mâna dreaptă și trec cu mâna stângă pe sub câteva puncte și mă străduiesc să nu prind firele pânzei. Scot acul și ca să mă ajut să nu trag de ață și prea tare și de ac, vin cu acest disc de cauciuc și trag ușor. Tocmai pentru că am trecut peste mai multe ochiuri și de aceea fac acest lucru. Dacă treceam peste 2-3 puncte, n-ar fi fost așa greutate, dar deja eu am trecut prin mai multe ochiuri și ca să nu se deformeze, folosesc acest cauciuc care îmi trage mult mai ușor acul. Nu pun presiune mare pe pânză și nu se deformează. Iar ăsta este un lucru util. Bun. Și acum tai codița aței cât mai aproape de unde am ieșit. Mai este, trag puțin că a rămas o buclă. Așa. Și tai cu grijă să nu tai. Și asta este. Am încheiat.
Se vede destul de îngrijit. Aici, de exemplu, se observă că am încheiat ața la mijlocul porțiunii și se observă că e o buclă. Am încercat eu să prind cu un ochi alăturat bucla să nu se vadă foarte mult, dar tot se observă puțin. De asemenea, când se coase, mare grijă să se verifice și să verificați pe spate că mai rămân bucle. Poate să rămână o buclă pe spate, nu o observăm și nu că ar fi o problemă mare. Se poate rezolva, dar e mai... Pe mine mă deranjează, e aiurea să văd bucla aceea și de cele mai multe ori, dacă simțim așa la deget ceva, ca și cum ar fi ceva mai mult acolo, o ață rămasă, verificăm și putem să corectăm. Tragem de ațe cu vârful și după aceea se face mult mai ușor. Ca să încep aici, îmi trebuie ață nouă. Îmi iau cartela pe care este această ață prinsă și îmi iau un nou fir. Un fir, atât am nevoie de un fir pe care eu îl pun în două și formează bucla aceea. După aceea n-am problemă. Iau un fir, acesta cremelul, și trag de ață, trag. Și iau cât doresc de lungă ața să fie. Mă străduiesc să nu fie nici exagerat de lungă, deși eu prefer să fie, vă repet, mai lungă, așa să-l cos mai mult, dar aici, pentru că trec de foarte multe ori pe sub alte culori, ața mă străduiesc să fie puțin mai scurtă, tocmai ca să nu se facă urâtă. Am tăiat și acum, pentru că ața aceasta este strânsă aici, o îndrept, pentru că altfel rămâne încrețită și nu va fi foarte plăcut atunci când voi relua să cos cu ață. Ea oricum este pe cartelă și este puțin așa, are o formă de la această cartelă, dar o îndreptăm, da? Ne-am străduit să o îndreptăm, o punem deoparte, iau ața și o pun în două, ca să pot să o introduc în ac. Până îmi vede capete cât pot de drepte. Și dau acum. Trag codița aței în ac. Și las puțin codița aceasta mai lungă, nu foarte mult, dar suficient cât să pot să încrez bucla de care v-am zis că am nevoie să încep. Bun. Și să spunem că eu trebuie să încep de aici de sus, în câteva puncte rămase. Deci eu vin aici, în așa fel încât să pot să umplu aceste spații. Verific cu vârful acului dacă, de exemplu, aceste puncte par așa că sunt puțin mai în jos. Verific, este spațiu de cusut sau este ața care s-a strâns probabil când am trecut cu ața pe dedesubt, ceea ce și este. Le scot puțin așa să iasă mai în evidență, dar oricum se văd că sunt culori diferite. Așa. Tot timpul verificăm, să nu cumva să sărim vreun punct. Eu verific, mă uit
și dacă într-adevăr văd un punct, unul singur, încerc să încep de acolo. Dar aici nu e cazul, sunt acestea două și verific unde vreau să merg, în ce direcție. De exemplu, aici în jos nu mai am de cusut, așa că vreau să urc, încep în colțul din dreapta, ies în colțul din stânga, cu vârful acului, trec prin buclă și înapoi în colțul din stânga și s-a ascuns șacolița. Am două puncte, urc, 1, 2, și acum pot să schimb direcția, să vin de la stânga spre dreapta, că nu se întâmplă nimic. Pot să merg și în aceeași direcție, tot de la dreapta către stânga, dar eu vreau acum de la stânga către dreapta. Și pentru că mai am două puncte în sus, trag bine de buclă să ascund așa, tot de la stânga spre dreapta, pentru că voi cobor. Când cobor, o iau de la stânga spre dreapta. Stânga spre dreapta și ca direcție și ca punct. Pornesc din colțul din stânga spre dreapta. Și acum cobor de la stânga spre dreapta. Stânga, dreapta. Sar un nou punct cu ocular și vin pe diagonală spre stânga, dreapta. Și pentru că mai am două puncte aici, pot să iau tot din prima din stânga spre dreapta. Dreapta. Așa, verific, văd aici că este un punct pe diagonală, iar în sus este deja un punct cusut. Deci voi coase pe diagonală, tot de la stânga către dreapta. Dar punctul nu se vede foarte, foarte bine, îl vedem și l-am verificat cu vârful acului. Am verificat, e pânza, e gol, deci pot să cos. Așa, acum în jos sunt două puncte și după aceea încă un punct liber. Pentru că n-am foarte multe puncte de sărit, pot să sar aceste puncte cu această culoare, că nu se va observa foarte mult. Deci maxim peste două puncte sar, maxim două. Hai să zic unul ca să pot acum să filmez, sar peste aceste două, dar în mod normal eu chiar aș întoarce lucruri și să pot să revin. Bun, și acum merg, văd că am aceste puncte aici rămase. La fel, sar pe dedesubt și vin de la stânga spre dreapta. Stânga, dreapta. Repet, nu sar mai mult de două puncte, maxim două puncte, pentru că imediat se va vedea că ața e mai lungă și nu se va mai vedea frumos. Plus că se ascunde acea culoare și eu vreau ca la imagine să se vadă și acele culori. Și nu vreau să-i schimbe aspectul. Bun, am cosut porțiunea aceasta. Acum am de sărit. Ar fi aici un punct liber. În jos 1, 2. Și după aceea trebuie să cos drept. Dar eu prefer să încep de undeva, dintr-un colț, îmi aleg. Încep aici, din partea dreaptă, întorc lucrul ca să pot să trec pe sub ațe și să scot capătul aței. Deja am aici mai multe puncte de sărit, deci clar că e obligatoriu să trec peste. Pornesc de la un punct alăturat, nu chiar cel de pe unde am ieșit, las un punct. Așa, trec peste astea și mă străduiesc să nu prind celelalte culori. Cu aproximație se vede unde am avut acul și îmi dau seama unde să mă orientez să vin înapoi. Așa.
Deci am zis că eu vreau să încep aici din partea dreaptă către stânga. Și merg drept aici. Și aici chiar am decusul drept. Drept. Bun. Schimb mâna, că am uitat că trebuie să cos. Acum am ajuns în acest punct și mai departe urmează încă un punct alăturat și două în sus. Deci urmează e punctul de alături și mai sunt două în sus. Prefer să încep de aici, deci să nu îl cos pe cel de alături și după aceea să urc, ci să cobor direct din aceste două puncte. Să pornesc. Da? Deci eu ar trebui să merg alăturat, dau seama de punct, da? Uit și ar trebui să merg aici alături. Bun, și mai am aceste două puncte sus. Merg la cel de sus, al doilea, din stânga către dreapta. 1, 2. Și acum am ajuns în linie cu rândul pe care l-am lucrat până acum și cos următoarele două puncte pe care le mai am din rând. Și în felul ăsta se ascunde și pe partea din spate pânza, frumos, și nu sunt nevoită să întorc lucrul. Asta ne interesează, să întoarcem lucrul cât mai puțin posibil. Cât mai puțin posibil. Sunt doamne care schimbă ața chiar pe fața lucrului și chiar nici atunci nu întorc lucrul. Am testat și eu acea metodă, dar zis, până la urmă e și acolo, trebuie mare grijă să poți să ascunzi capătul firului. E o anumită tehnică, poate o să vă arăt la un moment dat cum se procedează, pentru că unde am văzut și eu nu era cu sunet și m-am chinuit ceva să-mi dau seama cum face, cum procedează. Așa, bun. Ca să verific unde am făcut ultima dată punctul, mai trag puțin de codiță și îmi dau seama că se mișcă punctul, vedeți? Se mișcă punctul, deci așa îmi dau seama eu că acolo am cusut ultima dată. Bun. Pentru că am alături 3 puncte, vin tot așa în partea din stânga și cos pe dreapta și așa fac peste tot. Când trebuie să cobor, stânga-dreapta, stânga-dreapta. Schimb direcția doar dacă am foarte multe puncte și e mai greu de cusut așa. Așa procedez. La fel până termin porțiunea sau până termin ața. Iar pe diagonală, eu personal, dacă trebuie să cobor spre stânga, cu inclinație spre stânga, pornesc de jos în sus, de la stânga către dreapta, dacă fac inclinația pe diagonală, de sus pe diagonală spre dreapta, atunci pornesc din dreapta către stânga. Deși am văzut la tehnica aceea de care v-am pomenit, basket weave, se pornește tot din stânga. Eu personal am lucrat-o din dreapta, nu știu acum dacă influențează foarte mult lucru, atâta timp cât mie mi-acoperă pe spate lucru, nu văd de ce ar fi o problemă. Dar vă zic, fiecare poate să testeze și să verifice cum este mai bine. Uneori, oricât de multă răbdare ai avea, dacă vrei chiar să iasă totul perfect, durează mult mai mult să termin un goblen. Și așa, la acesta am lucrat cam 1 an și jumătate, așa, din septembrie 2020,
și cam acum, în februarie, să-l termin. Deci vă dați seama că mi-a luat ceva timp. E adevărat, n-am cusut chiar în fiecare zi. Am avut și perioade mai lungi în care n-am cusut la el, dar cel puțin de anul trecut, din octombrie, am cusut aproape în fiecare zi. Aproape în fiecare zi, tocmai ca să pot să-l termin. Că vreau să încep și alte proiecte, mai am și alte goblenuri în lucru, plus că eu mai am și alte hobby-uri, cos. Am învățat să cos la mașina de cusut, decotez, crușetez. Vreau să am timp să mă ocup și de acelea. Acest goblen eu îl cos pentru o persoană dragă și această persoană dragă a cumpărat acest goblen și încă unul pe care l-am mai cusut și n-a știut că aceste goblenuri sunt cu o diagramă. Iar mama prietenei mele coase goblen, dar coase doar cu model imprimat. Și n-a vrut să coasă aceste goblene cu diagramă, așa că am zis hai că ți le cos eu, pentru că și eu vreau să-mi ocup timpul și să văd cum sunt aceste goblene, pentru că ei cos mai mult de la o anumită firmă, dar acestea au fost de la firme diferite și am vrut să testez, să văd cum sunt. Și ca diferență de pânză, poate de ață, că într-adevăr ața e puțin diferită de la altă firmă și sunt diferențe așa ca aspect. Uitați, acum schimb sensul. Pot să încep de la stânga spre dreapta și încep din colțul din dreapta, stânga. Nu mă împiedică nimic. De ce? Pentru că vreau să merg și în interior aici. Uitați, pot să merg pe diagonală. Urc, deci clar că o iau de la dreapta spre stânga. Dreapta-stânga. Aici chiar am pe diagonală și așa urc pe dreapta-stânga. Am un drept cu punctul rând, așa cu puncte drepte. Așa. Dacă vreau să merg în partea aceasta, să ascund, să cos păvărțiunea aceasta, sar peste aceste puncte, dar dacă vreau să continui, o iau în jos și din nou voi merge în partea cealaltă pe diagonală. Important e să nu facem foarte mulți pași. Din aproape în aproape, puțin câte puțin, pas cu pas, ca să putem să umplem. Și repet, timpul se va scurta dacă nu stăm tot timpul să întoarcem goblenul, să trecem prin multe puncte. Așa e un câștig. Dragele mele și dragii mei urmăritori, acesta a fost modul în care eu cos goblen. Testați, încercați. Și eu am învățat foarte mult de la alte persoane de pe internet care au explicat cum procedează atunci când cos diferite broderii. E adevărat că la goblen sunt foarte puține filmulețe, foarte, foarte puține. Am văzut de curând, este o doamnă pe un canal românesc, dar are și tutoriale în rusește și vorbește în unele și în română și sunt foarte utile și chiar o urmăresc cu mare drag. Pot să vă spun canalul Let's Stitch, sper că am zis bine, așa, Let's Stitch, și explică unele lucruri foarte interesante. De asemenea,
aplică și multe tehnici pe care și eu mi-aș dori să le testez, să le încerc, să le aplic, să văd cum este aspectul unui goblen, dar, repet, vreau să încerc să le aplic la un goblen nou, nu la acesta. Acesta vreau să-l termin așa cum l-am început eu, cum l-am lucrat și dacă este să aplic alte tehnici, vreau să încep la altul nou. Și bineînțeles, aștept ca și alte persoane cu experiență să împărtășească cu noi cei care suntem mai începători. Mă pot considera și începătoare, dar și începători adevărat. Te numești cam atunci când lucrezi prima dată. Eu deja sunt la un nivel mediu de cunoștințe și de practică, dar tot timpul avem de învățat, asta este clar. Tot timpul învățăm. Și de aceea rugămintea este că dacă doriți și considerați că este benefic să-mi oferiți sfaturi, încurajări, de ce nu? Le voi primi cu mare drag. Pentru că, repet, tot timpul avem ceva nou de învățat, de îmbunătățit, dar cel mai bun profesor este practica. Vă salut, numai bine!